Ziua 382 a războiului din Ucraina, 12 martie 2023, aduce atât vești bune cât și vești șocante. Gruparea Wagner, fiind la fundul sacului, recrutează în școli și ospicii. Grupul de mercenari Wagner, care după unele surse a pierdut jumătate din forțele sale, face mișcări disperate pentru a recruta tineri din școli și oameni sinucigași cu probleme psihice. Acestora li se oferă varianta de a se alătura armatei și a muri pentru o cauză bună. Este șocant și parcă desprins din trilogia Lord of the Rings, când orci sinucigași speciale antrenați erau trimiși la porțile cetăților pentru a se detona. Cele mai proaspete rapoarte furnizate de purtătorul de cuvânt al Ucrainei, al grupului de forțe de est, au remarcat că intensitatea luptelor în jurul Bahmutului a crescut și mai mult. După stabilirea controlului asupra Dubovo-Vasikivka, forțele rusești s-au luptat să se mute direct la Orinovo-Vasilivka din cauza unor bariere naturale sub forma unui alt deal. Forțele rusești și-au mutat focul asupra punctului forte ucrainean din apropierea autostrăzii și, după ce l-au străbătut, s-au putut apropia de pozițiile ucrainene de pe acest deal de-a lungul liniilor copacilor. O astfel de dezvoltare a scos la iveală pozițiile ucrainene din Orinovo-Vasilivka și, potrivit surselor ruse, ucrainenii au fost nevoiți să se retragă din două puncte de control din interiorul satului, din cele 4 controlate de către ei, din cauza focului încrucișat copleșitor. Scopul principal al rușilor este să ajungă la Minkivka, exact acolo unde au ucrainenii concentrările de forțe. Ideea este să înceapă să-i atace pe ucraineni înainte de a lansa un contraatac. În acest fel, ucrainenii se vor încurca în lupte pe poziții, ceea ce va complica semnificativ și acțiunile ofensive. Al doilea lucru pe care îl face gruparea mercenară Wagner este să încerce să pătrundă în zona cea mai fortificată din interiorul Bahmutului, zona industrială Azom. Unele surse au raportat că Wagnerii au intrat deja în partea de nord a zonei industriale. Cu toate acestea, rapoartele cu imagini geolocalizate recent realizate au confirmat doar că rușii își mențin poziția la cel puțin 800 de metri de acest complex. Ideea principală de a ataca cele mai formidabile apărări este că dacă Wagner reușește cumva să o încalce, atunci Bahmut va cădea foarte repede și nu ar avea rost ca ucrainenii să facă acest contraatac masiv. Dar o abordare atât de riscantă și agresivă are un cost mare. De când forțele Wagner au lansat această expansiune de uzură spre vest, pierderile rusești au crescut din nou, iar dacă săptămâna trecută rușii pierdeau aproximativ 600 de soldați pe zi, atunci în ultimele 3 zile rușii pierd aproape de 2 ori mai mulți soldați, adică peste 1000 de soldați pe zi. Sursele rusești raportează că avansurile grupării Wagner sunt limitate de lovituri de artilerie ucrainene, precum și de atacuri aeriene, deoarece Wagnerii avansează de-a lungul liniei foarte înguste la nord de Bahmut. Ucrainenii își angajează unitățile de artilerie nu numai la Konstantinivka, ci și la Siversk. Unități ucrainene de mortiere bombardează rușii din poziții sigure din spatele canalului din Novomarcove, iar avansarea de-a lungul unei linii atât de înguste înseamnă de asemenea că rușii se îndepărtează prea mult de apărarea lor antiaeriană, ceea ce îi face vulnerabil la atacurile aeriene. Ieri a fost confirmat că ucrainenii angajează liber până la 6 avioane de luptă pentru a bombarda punctele forte ale Rusiei. Astăzi s-a raportat de asemenea că 3 elicoptere operează la altitudini joase pentru lupta de lungă durată a Bahmutului. Având în vedere acest lucru, creșterea pierderilor rusești nu este surprinzătoare. Pentru a compensa astfel de niveluri de pierderi, șeful grupului Wagner, Prigojin, și-a dublat eforturile de extindere a recrutării în Rusia. La început, deschideau centre de recrutare la cluburi sportive, dar în ultimul timp, grupul Wagner a început să se concentreze și pe tineret.
Wagner Group a deschis recent 6 centre de recrutare în școli. Ministerul Rus al Educației, în Apatiti, a inclus personalul Wagner la o lecție de orientare în carieră pentru a spune povești eroice și pentru a promova serviciul în grupul Wagner. Grupul Wagner își propune probabil să recruteze mai mulți recruți impresionați prin aceste campanii axate pe tineri și să le insufle ideologia extremă a lui Prigojin. Unii oficiali ruși fac publicitate, chiar și servicii contractuale în locuri neobișnuite. De exemplu, a fost recent dezvăluit că un psihiatru din Moscova chema bărbați sinucigași să se alăture armatei și să moară pentru o cauză bună. Wow! Cât de bolnav poate fi un astfel de psihiatru? Mulțumesc că ai urmărit până la final videoclipul. Dacă apreciezi materialul, abonează-te la Animatura.